Bine v-am regăsit, dragilor, la o nouă ediție Pariuri Sexy. Venim după un weekend profitabil în care am bifat super cote. Sâmbătă a ieșit biletul zilei fără emoții, la cota de 2,88, iar partea dintre City și Lyon ne-a dublat banii. Și duminică am bifat pariul riscant. United și Sevilla au marcat din prima repriză, așa că ne-a ieșit rapid o frumoasă cotă de 2. Avem super meci în seara aceasta pentru că aflăm a doua finalistă din acest sezon de Liga Campionilor. Lyon și Bayern continuă lupta în Lisabona, iar nemții pleacă favoriți. După ce au umilit-o pe Barcelona, cum să nu primească prima șansă? Păi dacă tot s-a jucat într-o singură manșă, Bayern a decis să înscrie cât pentru două. Eu ți-am zis că jucătorii Barcelonei au cam îmbătrânit. Au fost labi și din punct de vedere fizic și ca strategie de joc. Evident, nemții își merită locul în finală. Mai avea puțin și dădea gol și portarul. Lyon este o surpriză în această fază a competiției. Puținii dădeau șanse să treacă de City. City și-a subestimat adversara și s-a pierdut când francezii au marcat primul gol. Să nu mai vorbim de Sterling, care a ratat cu poarta goală. Este pentru prima dată când Lyon ajunge în semifinalele UEFA Champions League, însă va avea meci greu cu mașinăria de fotbal nemțească. Chiar și așa, meciul va fi spectaculos. Lyon e foarte motivată și sigur va da totul pe teren. Noi credem că vom vedea goluri din partea ambelor echipe. Cotă 1,74 de la GetsBet. Biletul zilei aduce două meciuri interesante din campionatul Rusiei. Începe cu partida dintre UFA și Sparta Moscova. Au trecut două etape de la startul sezonului, iar echipele ocupă în prezent locurile 4 și 8. UFA a pierdut primul meci acasă cu Krasnodar. A fost dominată clar și a pierdut cu 3-0. Posesia a fost de 26%. Probabil și dacă s-ar fi jucat 3 zile, UFA tot nu găsea poarta. A urmat deplasarea la Arsenal Tula, unde a avut mare noroc și a câștigat la mustață. UFA a jucat în superioritate pe final de meci și astfel a reușit să mențină avantajul de 3-2. În ambele meciuri jucate de UFA au fost cel puțin 3 goluri. Nu mă mir la ce defensivă slabă are. UFA a primit cele mai multe goluri până acum, 5 la număr. Adversara sa stă mai bine. Sparta a reușit să ia puncte în ambele etape și se află pe locul 4. A început cu dreptul campionatul și a adunat 4 puncte. În primul meci a terminat la egalitate cu Sochi. A condus cu 2-0, iar adversara a egalat doar prin penaltiuri. În a doua etapă, Sparta a câștigat acasă cu Ahmat după un meci tensionat. S-au dat multe galbene pentru că jucătorii au avut lucruri de împărțit încă din minutele 20. Sparta a avut un gol anulat în minutul 17, însă a reușit în repriza a doua să înscrie de 2 ori. Suedezul Larsson se află în top 3 marcatori după ce a înscris în fiecare din cele două etape. Mizăm pe goluri în acest meci, cel puțin 2 la o cotă de 1,52. Ural și Lokomotiv Moscova aduc al doilea pariu din biletul zilei. Ural are mari probleme în acest început de sezon. A reușit să obțină un singur punct și ocupă doar locul 10. A pierdut prima etapă cu Dinamo Moscova, deși a jucat acasă și a avut posesia. Ural a fost condusă cu 1-0 în ambele reprize. Etapa a doua i-a adus un punct după egalul cu modesta Kazan. Ambele echipe au marcat prin penalti în prima repriză. Ural nu ne-a impresionat nici în sezonul anterior, când a terminat pe locul 11. Nu numai că a terminat pe o poziție modestă, dar a avut și cea mai slabă apărare. Să vedem cum îi va face față lui Lokomotiv, echipa care a încheiat pe locul secund. Lokomotiv are maximum de puncte după aceste două etape. Așa e, a învins-o lejer pe Kazan, încă din minutul 26, stabilind scorul de 2-0. S-a mișcat bine și în a doua partidă, deși a întâlnit o adversară puternică, pe Krasnodar. Din nou, Lokomotiv a apăsat accelerația și a marcat încă din prima repriză, reușind să mențină scorul până la final. Lokomotiv Moscova e într-o formă foarte bună și cu siguranță va bifa o nouă victorie. GetsBet oferă o cotă profitabilă de 1,70 pentru victoria oaspeților. Și astfel biletul zilei ajunge la o cotă de 2,58. Încheiem ziua cu meciul dintre Budognos și Ludogoreț. Echipele joacă în calificările Ligii Campionilor. Este prima dată când acestea se întâlnesc, iar favorita este Ludogoreț, campioana Bulgariei. Ar trebui să fie un meci ușor împotriva campioanei din Muntenegru. Experiența bulgarilor din primăvara europeană va fi un mare plus în această partidă.
Budugnost a participat anul trecut în Europa League, însă a fost eliminată încă din turul 2. A scos-o din competiție chiar o echipă anonimă, Zoria Luhansk, din Ucraina. Așa e, și a fost învinsă în ambele manșe. Eu zic că vecinii noștri bulgari nu vor avea probleme în această partidă. Le dăm o mână de ajutor prin Mozi și Grigore. Tot noi să-i salvăm. Pentru ca Ludogoreț să învingă în ambele reprize, avem cota 2. Vă așteptăm cu subscribe, like, share Și un comentariu dacă aveți nevoie de un mic ajutor.